Am pentru voi un unboxing din campania 1. Deschid coletul și revin. Ok, am revenit și avem factura. Am 5 sau 6 broșuri din campania 2, iar asta este din campania 1. Da, Matias. Așa, aici câteva mini flyere din campania 2. Ceva broșură. Da, Matias. Vrei să vezi și tu? Un alt flyer, stați că revin. Așa. O altă broșurică. Mai Avon Magazine. Dar aici este Avon actual. Aici cred că este programul pentru lideri, mi se pare. Cred că da. Un alt flyer. Și aici este, da, pentru că a fost ziua mea. Da, era bun și altceva, nu numai urare de la mulți ani. De exemplu, cum au fost cei de la Yves Rocher, mi-au trimis o carte cu un cod în care aș putea să-mi aleg un produs cadou. Și chiar mi-am dat o comandă și cred că am să postez. Așa. Eu am luat 3 perii pentru păr. Una este pentru mine, dar e destul de micuță. Și două am luat cadou. Aici avem o pensulă. Era la set cu o pudră. Și aceasta era pe comandă. Și este nuanța Warm Glow. Aici am o monstră. Da, aici este un eyeliner. Nu pot să-mi dau, da. Un eyeliner. Un fond de ten. În nuanța Ivory. 2 măști. Sau nu. Da, o mască de față și un exfoliant de la Planet Spa. Pe comandă. Tot pe comandă am avut 2 creme. Dintre acestea le țin parfumate. Unul de la Yves Confidence și mai era încă una de la Today. Matias. Mi le pune înapoi. Așa, Matias al meu a crescut. Da, mulțumesc, Matias, le pui la loc. Așa, 2 măști de față. Aceasta cu gold de la Eniu și încă una cu platinum sau lifting silver. Matias, eu cum mai ești acum? Oh, da. Și tot pe comandă am avut și acest rimel de la Avon Euphoric. Ce ai făcut, Matias? Oh, Doamne! Da, cam de asta n-am mai făcut eu unboxing-uri până acum. Pentru că se bagă în ele. Un spray de corp cu hula hibiscus. Pe comandă. Așa, o să spun eu când sunt ale mele. Matias! 2 geluri intime de la Avon Simply Delicate. Și pe acesta. Și acesta a rămas fără capac, dar l-am luat eu să-l fac cadou lui sora mea. Of, Doamne, Matias! Matias! Așa, rimelul ăsta. O ojă. Nuanța Mystical Fairy. Eu am luat acest gel de cremă de duș de la Harmony. De la Avon Senses Harmony. O pare așa de greu. Da. Da. Vrei să-ți desfac peria? Stai așa, stai. Așa, un șampon dintre acesta la 700 de ml de la Advanced Techniques.
tot pe comandă am avut un ruj de la Matte Legend. Ce faci, Matias? Vrei să-mi piepteni? Vrei să mă piepteni? Da. Passion sau nu mai știu. Ok, alt. Încă o monstră. Încă o ojă. Satin mat. Iceland Goddess. O mască de față de la Clear Skin cu cărbune. Și pentru mine această cremă de duș de la Avon Senses Romantic Glamour, care îmi place foarte mult, acesta parfumat. Chiar îl recomand. La 500 de ml. Ok, acesta a fost unboxing-ul meu, sper să vă placă și o să mai revin, poate. La revedere!